Bine ați venit pe Confesiuni! Abonați-vă și descoperiți un univers fascinant al mărturisirilor autentice. Ioana și Mihai erau căsătoriți de 5 ani. Deși își iubeau unul altuia, relația lor a fost adesea umbrită de prezența mamei lui Mihai, doamna Vera, o femeie posesivă și autoritară. Vera nu a fost niciodată mulțumită de Ioana, găsind mereu motive să o critique și să se bage în viața lor. Într-o zi, Ioana a început să se simtă rău. După mai multe teste, medicii au decis că trebuie să fie internată pentru tratament. Deși era o perioadă grea pentru ea, Ioana era sigură că Mihai îi va fi alături. Însă ceea ce nu știa era că Vera avea cu totul alte planuri. Când Ioana era la spital, Vera l-a convins pe Mihai că soția lui nu era potrivită pentru el. Ai nevoie de o femeie adevărată, nu de cineva care stă mai mult bolnavă decât acasă. Îi repeta ea constant. Mihai, slab de caracter și influențabil, nu a avut puterea să-i țină piept mamei sale. În timp ce Ioana lupta pentru sănătatea ei, Vera a luat măsuri drastice. Fără să spună nimic Ioanei, a schimbat ialele apartamentului în care tinerii locuiau și a adus o altă femeie în viața lui Mihai. Această nouă soție, Ana, era o cunoștință de familie pe care Vera o considera perfectă pentru fiul ei. Când Ioana a fost externată, abia aștepta să se întoarcă acasă. Se gândea cu dor la patul ei, la liniștea apartamentului și la Mihai, pe care îl considera stâlpul ei de sprijin. Însă, când a ajuns la ușă, a avut primul șoc. Cheia ei nu mai funcționa. Confuză, Ioana a bătut la ușă. După câteva momente, ușa s-a deschis, dar în loc să-l vadă pe Mihai, în prag stătea o femeie necunoscută. Ioana a înghețat. "Cine ești tu și ce cauți în casa mea?" a întrebat ea, cu vocea tremurândă. Ana, cu un aer superior, i-a răspuns: "Acesta nu mai este casa ta. Vera și Mihai mi-au spus că tu nu te mai întorci. Acum eu sunt soția lui Mihai." Ioana a simțit cum îi se prăbușește lumea. Nu-i venea să creadă ce auzise. Cu lacrimi în ochi, a cerut să vorbească cu Mihai. În câteva minute, Mihai a apărut, dar expresia de vinovăție de pe fața lui spunea totul. "Mihai, ce înseamnă asta? Eu sunt soția ta. Cum ai putut să-mi faci așa ceva?" a strigat Ioana. Mihai, vizibil stânjenit, a bâigeuit câteva cuvinte. "Ioana, mama a spus că e mai bine așa. Tu ai fost plecată atât de mult și Ana ea m-a ajutat." Ioana nu mai putea să asculte. Trădarea era prea mare, iar durerea insuportabilă. Fără să mai stea pe gânduri, a ieșit din apartament și a mers direct la un avocat. După ce și-a revenit din șoc, Ioana a decis să nu lase lucrurile așa. A depus imediat cererea de divorț și a luptat pentru drepturile ei. Vera și Mihai au încercat să o discrediteze, dar Ioana a avut de partea ei dovezi clare ale manipulării și ale nedreptății pe care a suferit-o. Ani mai târziu, Ioana și-a refăcut viața alături de un bărbat care a iubit-o cu adevărat și i-a respectat demnitatea. Cât despre Mihai, relația cu Ana nu a durat, iar Vera și-a pierdut influența asupra lui. Această poveste este un exemplu de curaj și de puterea de a merge mai departe, indiferent de cât de greu pare. Dragilor, nu lăsați pe nimeni să vă subestimeze sau să vă ia drepturile. Dacă povestea Ioanei v-a impresionat, nu uitați să dați un like, să lăsați un comentariu și să vă abonați pentru mai multe povești captivante și pline de lecții de viață.